Salutare, sunt Cătălin Talent, vă transmit jos ranga Stop Violență. După cum știți, noi facem reacție la toate videoclipurile. Sunt live și pe YouTube, bineînțeles, dar totodată v-aș ruga din toată inima să distribuiți cât se poate de mult acest video. Cine este alături de mine? Canalul meu de YouTube este Cătălin Talent, Cătălin Talent. Hai să facem reacție la acest videoclip să vedem despre ce este vorba. Da? Bun. Îi dăm drumul. I can't believe! Prima dată când aud du-te în pula mea într-un videoclip al lui Doi degeaba. Hai să vedem. Aici în camera asta stau Orlando, Inocentu și Trostoțel. Depinde. De ce? Mâine dimineață la ora 7 fix să vă prezentați la Centrul Militar pentru Recrutare în Armată. O zi bună! Nu pot să cred, I can't believe. Nu pot să cred că ne recrută milițienia. Bine, hai să vedem despre ce este vorba în acest videoclip. Reacționăm, da? Cei care nu știți de pe TikTok, vedeți că eu sunt live pe YouTube, Cătălin Talent, Cătălin Talent. Facem o reacție la Doi degeaba. Hai să mergem în continuare. Bă, dar eu nu mă duc. Stați, bă, liniștit, că mi-au zis ai mei că mergem numai să ne iau în evidență, mă. Nu ne trimiți în război, mă. Stai chillax-ul, bro. Toți băieții fac asta la sfârșit de liceu sau în facultate. Bă, da. Știți că acolo trebuie să ne dezbrăcăm toți în pula goală. Are dreptate! Are dreptate! În armată, când te duci să te recrute, te dezbracă în pula goală. Are dreptate, perfectă dreptate are. Te dezbracă în pula goală, nu mai ține nimeni nici de rușine, nici de tot. Te dracului, trebuie să te repus. De ce? Ca să se uite doctorii medicali, asistente, să se uite la coaile tale dacă nu cumva un coi este lăsat sau unul sus. Adică persoanele care are un coi lăsat, la revedere, nu faceți armata, vă recrută. Asta o știu și eu 100%, așa este, da. Chestia asta așa este. Am pățit-o. Eu nu am făcut armata din cauza la un ochi. Înainte te lua și după sănătate, după comportament, atitudine, etc., etc. Hai să mergem mai departe, să reacționăm. Și sunt acolo niște doctori și ne verifică pe toți și ne spun să facem flotări și genoflexiuni în pula goală. Da. Efectiv, are să... Ia imaginați-vă cum e să fii recrut în pula goală. Ia imaginați-vă cum ar fi... Gândiți-vă logic. Sunt în pula goală, da? Sunt în pula goală. Și mă pune, la un moment dat, asistenta de la armată, mă pune să sar în sus. Vă dați seama cum face pula? Băi, mie nu vine să cred. Ăștia au mai mari fantezii cu noi decât mi imaginez eu. Îți dai seama? Ei nu ne trimite pe noi în război să ne luptăm cu rușii. Ei vor doar să ne vadă testicolele și pula și coaiele și morții mătii. Nu ne duce să ne batem cu rușii. Păi ei interesează mai mult pula noastră. Pula, eu nu mă duc nici. Bă, dar fiecare intră singur la doctor, nu? Nu, mă. Și că toți ne dezbrăcăm în acea sală. Păi, Stai de morții, mătii! Păi dacă eu mă duc în armată și ne recrută și ne dezbracă pe toți în pula goală, păi vă dați seama că mi-aduc aminte de centru de plasament. Că numai în centru de plasament ne dezbrăca pe toți, ne punea la zid în pula goală. Deci pentru mine nu este o mare rușine când vedeți pula, sub nicio formă. Mă doare în pulă pe mine. Ce, frate? Credeți că e ceva nou legat de chestia asta? Mie nu vine să cred. e pula mea, băi, acum eu chiar să nu mă duc, mă. Dar prin mine nu rușine, mă. Și ce că... Ia auză, rușine. Ce pula mea rușine să mă ai în ziua de astăzi, în pula mea, că cu rușinea mor de foame. Cu rușinea mor de foame. Pur și simplu. Mor de foame cu rușinea.
Și totodată, ce pot să zic? Hai să mergem mai departe, ia să vedem. Că o să ne facă teste psihologice, ne testează vederea. Asta cu... ne testează vederea. Îmi aduc aminte că eu, nu știu, când eram aproape să... Înainte armata era obligatorie pentru toată lumea. Și mi-aduc aminte că pe mine m-a recrutat, adică dumneata porți ochelari, nu ai voie în armată, pentru că în armată tu trebuie să lergi, să alergi, să faci, să dregi, multe chestii, știi? Și stau și mă întreb de multe ori, oare este viața asta așa cruntă ca unii care poartă ochelari să nu se ducă în armată, sau că unii își dorește să ducă în armată și nu poate din cauza că are probleme cu vederea? Bă, nu știu, e cu dută și vino. Eu, sincer, nu mi-aș fi dorit să mă duc în armată, pentru că îmi aduc aminte în centru plasament, pe la 12 noaptea ne mângeau ăia cu pastă de dinți pe față și cu un pai pe față. Bă, și când te scărpinai, mamă, era fața plină, dimineața te trezeai cu fața plină de pastă de dinți sau cremă de pantofi. Deci, nu-mi doresc să mă duc în armată. Nu. Este imposibil. Hai să mergem mai departe. Chestii de asta. Dar ce, să-mi vadă toată lumea Palasciu, mă, dar de nu mă duc. Să-mi vadă toată lumea Palasciu, mă! Nu, da, duc-e, mă! Tu vrei să-mi vezi Palasciu. Bine, mi l-a văzut cam toată lumea, dar pe mine nu mă poate pierde în cuvinte că vezi tu, Doamne, că am Palasciu mare sau Palasciu mic. O să vedeți toată ce-am auzit. Bă, dar asta e pe bune. Și că atunci când ne desfăcăm, la unii, din cauza stresului, li se scoale baluba, mă. Are dreptate, bă! Are dreptate, mamă, ăsta e cel mai mișto, de asta îi apreciez pe ăștia doi degeaba. Ei face o muncă în fapt real, deci asta pot să o justific eu negru pe alb. Mie mi s-a întâmplat odată să ne dezbrace pe toți în baie și să li se scoale la toți pula. Bă! Avea unul, eu eram mic, aveam un 11-12 ani, mic, foarte mic. Și cu noi în baie intrau și ăia mari, făceam baie. Și vă dați seama că la ăia mari le se scula pula. Eu cred că zi și noapte numai pule sculate vedeam în baie. Când ne dădea cârpe să ne ștergem, indispensabil să ne schimbăm. Și vă dați seama că în baie când stai unul lângă altul și te dezbragi, parcă ai vrea să beneficiezi de trupul ăla, că are pula mai mare ca a ta. Da, e nașpa rău de tot, sincer, asta... Trup la trup, suflet pentru suflet, dă-te în pula mea, chiar merge, funcționează la maxim. Hai să mergem mai departe. Da, are dreptate, mi-aduc aminte că i s-a sculat lui unul dita mai talanga. Fai de pula ta, Doamne, m-am speriat, am zis că văd monstru din Loch Ness, când... Ui, de capul meu, Doamne... Am pus mâna la cursă, nu-mi cadă săpunul. Vai de pula ta, Doamne, ce eram să pățesc. Ioiu, dar parcă rău că ioi fi ăla. Și te pune să mergi să-ți faci baluba în apă rece, că așa te lasă. Bă, cât adevărat e video! Băi, bă, cât adevărat e video! Dă-te dracului! Hai să vă dau un exemplu. Nu știu dacă voi ați încercat. Credeți-mă pe mine pe cuvânt. Băi, băieți, vedeți că sunt live și pe YouTube. Cătălin Talent. Eu reacționez la un videoclip, lăsați-mă. Sincer vă spun, îmi aduc eu aminte și chiar eu am făcut chestia asta. Pula când ți se scoală, poți să torni apă rece pe ea. Și la un moment dat, da, deci e ca dracu, trupul nostru nu pot să-mi dau seama ce senzații tari poate să aibă trupul nostru. Nu pot să-mi dau seama. Secretul unei pizde, cam greu să-l recunosc, să-l cunosc. Ia spuneți-mi și mie, la câți dintre voi vi s-a întâmplat să vi se scoale pula și să turnați apă fiartă sau apă rece pe ea? Vi s-a întâmplat? Mie mi s-a întâmplat. Eu vă spun din propria mea experiență. Mă, hai de pula mea, mă. Culele! Ce nu mai veniți lângă mine, da? Dacă
vine ăsta după mine. Veche fire, eu nu vreau până acasă stoache bune, da? Du-te pula. Bă, nu cred! Să strică lumea de tot! Parcă zici că e sfârșitul lumii. Mie nu vine să cred. Liniște, bine ați venit, pula ați belit. Dacă ascultați ce vi se zice, nu o să pățiți nimic. Dacă nu faceți ce vă zic, vă fut. Vă dați seama aceea persoană care te recrută și spune mâna pe pulă să-ți controleze coaie. Mamă, cred că ăla tot timpul are pula sculată. Bă, și să nu fii gay, credeți-mă pe mine pe cuvânt, și să nu fii gay pe pământul ăsta, și să nu fii gay, să fii cel mai al dracu iubitor de femeie, dacă tu ca om, cât de al dracu să iubești tu femeia, tu ca om, dacă te pune la recrutare să controlezi băieții la coaie, ți se scoală pula, mă, ți se scoală pula. Este imposibil să nu ți se scoale pula când îi pui mâna lui unul la coaie. Imposibil, este imposibil, n-are cum. Și nu o să vă fut așa frumos, cu muzică romantică și lumânări. Nu. Pregătiți-vă buletinele, o să fiți luați în evidență armatei române. Veți avea o vizită medicală, psihologică, vom face mai multe teste, așa că, în liniște și ordine, mergeți în față. Haideți! Aici este zona medicală. Zona medicală, să te ții tare, să te duci între picioare, să te uiți la tine la palangă. Sfatul meu prietenesc este că, un mesaj pentru toți băieții, că cred că majoritatea dintre voi are să vă fie rușine că eu nu pot să mă dezbrac, că e băiatul ăla, să uite la pula mea. Sincer să vă spun, eu vă recomand să nu vă fie rușine când este vorba de băieți în băieți. Adică băieții care se dezbracă în pula goală n-ar trebui să vă fie rușine. Pentru că ce am eu, ai și tu. Mie cea mai mare rușine îmi este când îmi vede o fată. O fată când îmi vede pula, mi-e rușine de rup. Și știți de ce? Pentru că ea la un moment dat are motive să râdă de tine că o ai mică. Și atunci când o fată te jignește în mod cert că e mică, e o ai mică, te simți rușinat, te simți dat deoparte, te simți ofticat că n-ai pula până la genunchi să îi bagi în gură să fie sătulă. Și atunci pot să consider eu că n-ar trebui să vă fie rușine că unii dintre voi aveți pula mică. Asta e din cultura trupului tău, nu tu ai vrut să ai pula atâta, poate tu ai vrut să ai pula atâta și căpățâna atât, totul depinde numai de strategii. Ia uite mă, toate curvele vor să intre cu mine live. Lăsați-mă mă în pula mea, nu mai îmi trimiteți mă, futu-vă gură să vă fut. Vedeți că am 600 de persoane și de asta vreți să intrați cu mine, firea sale dracului. Morții voștri, nu mai îmi trimiteți cereri, lăsați-mă în pula mea de curvele pulii. Nu mai îmi trimiteți mie să intru cu voi pe live. Așa, în fine, hai să mergem mai departe. Ia să vedem. Veți intra la medicul militar care vă va face control medical. În momentul ăsta vă dezbrăcați de tot și vă puneți hainele în cuier. Ți-am zis? Eu de... Vai de pula ta. Acum vine cel mai mare greu. Ia fiți atenți. Eu nu pot, cum? De tot? Taci, că te pizdulezi de nu te vezi. Te pizdulezi de nume. Să vezi acum recrutarea dracului ce în acest videoclip. Vezi? Mamă. Știi pe cine mi-aș dori eu să mă duc la recrutare și să-i văd pula? La recrutare dacă mă duc să fie în cameră cu mine Shelly, Abi Talent, Sebi, vedetele astea jegoase, adică să le văd aparatul de pișătoare, să râd de ei. La recrutare, la armată cu voi fireața ale dracu de vedete împuțite și să mă duc în pizda, mă, să râdă aparatul lor de pișătoare. Hai să vedem. Haideți, următorii. Vai de capul meu. Vai de capul meu! Recrutarea. Hai să vedem, ia. Hai mă, dar nu, mă. Eu, dar ce-ar vine să intru pe lângă ruline, mă? Ce ruline. Mă, dar nu te mai stresa, mă. Ce mă doare burta, mă, nu trebuia să bag atâtea bere afară, mă, că așa sunt de balonat. Mă tem că nu scapă o greșină, mă, când mă pune.
o mașină, bă! Să te scape o mașină când te controlează doctorul la coaie. Păi te-ai lins pe pulă. Hai de capul meu. Băi, e tare rău de tot filmulețul ăsta. Băi, să mor dacă vă mint. E tare rău de tot. Și eu, la cât de tare mă bășesc, dă-te în pula mea. Mă controlează un doctor la testicole. Păi, domn doctor, stați-o leacă, că mă trece o bășire. Doctorul, gata. Du-te, bă, că te trec. Ești sănătos. Nu vine să cred. Eu râd mai mult decât râd decât taci, bă, dracu de gură. Asta e realitatea în pula mea. Îmi place să... Hai să vedem. Mergem mai departe cu reacția. Să fac genuflexiuni în pula mea. Bă, dar auzi, mă. Dar ce vedem aici unul la altul rămâne aici, bine? Păi, cum pula mea să rămână acolo în cabinet? Cum pula mea să rămână în cabinet când ăla zice bă, merg la recrutare, mă dezbrac în pula goală și la un moment dat sunt cu mii și mii de băieți în cameră. Vă dați seama că toți băieții se uită la trupul meu și are să zică, bă, râdem de pula lui Cătălin Talică, o are tâta. Și am zis, du-te bă, în pula mea, mică, dar e jucăușă. E jucăușă. Mică, dar e jucăușă. Mare, de ce dracului sunteți nesături că pulă mare? Ce să faci, bă, cu ea? Ce să faceți voi cu pulele mari? Vi le duceți la curvă, că cați pe ele că nu sunt bune? Ce pula mea să faci cu pula mare? Așa că e mai bine să fie atât și jucăușă, tată, să vezi ce joacă ea în o împingi. Hai să mergem mai departe, ia să vedem. Vă dați seama că noi băieții cam asta facem o strategie puternică. Intrăm toți băieții în cabinet, ne consultă medicul și la un moment dat se termină tratarea, se termină totul. Și la un moment dat iese din cabinet și începe să vorbească unul la altul. Bă, i-am văzut cioaca lui ăla, mama, atâta oare. Bă, i-am văzut cioaca lui ăla, mama, atâta oare. Mama... Să laudă, care mai pe care să se contrazică în vorbe că eu am mare, ăla o are mică. Bă, ce căcați! Ce căcați de copii și oameni, bă! Parcă tu nu ai pulă, bă! Parcă voi n-aveți pule! Nu povesti mai departe. Bine, mă, gata. La tot din rușine acum. Oi, bă, atâta mii de rușine, mă. Ia uite al dracu Orlando! Îți dai seama că Orlando ăsta are pula sculată, ăsta e vesel, îți doare în pulă pe el că se uită ăștia la pula lui. Bă, țineți minte de la mine. Chiar mi-aș dori foarte mult să filmați chestia asta, să o puneți la voi pe TikTok. Țineți minte de la mine. Cel care te vorbește că ai pula mică, înseamnă că ești o persoană importantă pentru el. Țineți minte? Da? Deci asta să nu o uitați din context. Ăla care te vorbește că o ai mică, bleagă, neagră, urâtă, nu știu cum, trebuie să te simți mândru că te vorbește lumea. Eu mă simt, unul spun că mă simt mândru când voi vorbiți că mi-ați văzut aparatul meu de pișătoare. Da? Țineți minte, e important. Ăla care te vorbește de pula ta, trebuie să te simți wow! Pentru că te vorbește, e ceva normal. Și, păi, am curaj să fac pariu că 70%, cred că am spus prea puțin 70% din copii, este imposibil să nu țină pula mea în calculatorul lor. Este imposibil, n-are cum. Toți copiii ține pula mea în calculatorul lor. Este imposibil, n-are cum. Cred că majoritatea dintre voi, jurați-vă voi că n-aveți poză cu pula mea în calculatorul vostru. Jurați-vă. Mie îmi spuneți, hoțomanilor, vreți să vă dați la labă? Păi, nu știi să arăt așa. Bă, dar tu nu e. Al dracu, Orlando, dă din cur, frate. Îți dai seama asta? Uite, eu o să fiu ca Orlando, o să fiu la recrutare. La recrutare, dacă mă duc, o să fiu ca Orlando. Sunt în stare să mă duc și în pula goală pe stradă. Dă-vă, mă, în pula mea, ce n-ați văzut? Pule, n-aveți și voi pulă? Ce am eu, n-aveți și voi, dă-vă trecu de lași.
Normal. Hai, faceți-vă. Haideți că au intrat aproape toți. Următorii 3. Cum așteaptă doamna doctor? Doamna? Doamna? Doamna ne pune mâna pe coaie? Bă, să știți că e o strategie a dracului pe pământul ăsta. Niciodată n-am înțeles. Haideți să vă spun o fază. Și asta pot să mi-o iert în fața voastră. Eu niciodată n-am înțeles de ce la femei există ginecolog și la băieți ginecoloagă. De ce? Pentru că, până la urma urmii, femeia ce pula mea știe de pulă? Ar trebui la femei să fie ginecologe, că alea are pizdă și o controlează și o examinează. Eu nu înțeleg de ce este invers. Morții mătii, e lumea asta futută, cu curul în pulă, morții mătii. Niciodată n-am înțeles chestia asta. De ce pula mea m-ar controla pe mine la pulă o femeie? De ce? Și nu mă controlează un băiat, care băiatul știe mai multe. Eu, sincer să vă spun, eu îmi cunosc pula, pe de rost îmi cunosc pula. Dar niciodată n-am înțeles chestia asta. N-am înțeles-o asta. Haide, pula mea! Haide! Bună ziua! Bună ziua, doamna doctor. Dacă pot să vă aduc la ceva, Da, singură! Da, vreți! Dar ce doamna doctor întreabă? Ce le-aș face? Hei! Ce mă scapă vecina! Tufiți, vă rog! Săriți în sus! O, nu! Îți dai seama cum le face pula că le să sară sus. Doamne, bă, nu cred așa ceva. Bă, nu cred așa ceva, nu cred așa ceva. Ia. Li se scoală pula. Bă, e tare rău de tot video-ul ăsta, du-te dracului, nu cred. Mi s-a sculat pula lui Orlando. Stați pe loc! Pula el, pula mea! Bă, ți-e atât de futut? Îți arde de futut? Păi cum pizda, mătii? Păi cum pizda, mătii, să nu ți se scoale pula în pula să la faci așa? Ia, du-te tu în cameră, bă, dar îi spui lui măta să plece la servici, te îi pui singur în cameră și tu dezbrăcat în pula goală în mijlocul camerei, bă, și tu așa, să vezi pula la un moment dat cum se scoală. Băi, e imposibil așa ceva, nu vine să cred. Oh! Asta singură, că tu umplu ciocola mare. Dar nu am ce. Dar ce dracu cu generația asta, măi? Avem atâtea de oferit în armată și nu avem cui. Da, am eu cui. Hai, că ești al 10-lea deja pe ziua de astăzi cu pula. Doamna doctor, dar v-am zis să luați mai multe haine pe dumneavoastră. Bă, nu mai pot două obraji. Nu mai pot două obraji cât am râs. Tu-ți gura ta, Doamne, e tare rău de tot video-ul ăsta. Deci mie nu vine să crede. Prima dată când văd un video de numai mă doare obrajii cât am râs. Du-te acolo în spate, ai acolo un borcan cu apă rece și rezolvă problema. Adică să toarne apă pe pulă să-i culce pula. Du-te, dracu-lui, de aceea nu cred. Ia. Nu, răspoi mâine după masă, după ce ai mâncat. Nu, ca somn! Bă, te omor, mă, fă-te gura! Mergeți din gură! Hai! O donație, și zice Denis. Seară faină, mersi Denis, mersi de donație pe YouTube, îți mulțumesc foarte mult, €1. Respect Maxim, îți mulțumesc din toată inima și tot sufletul pentru această donație. Hai să mergem mai departe. Bă, n-ai cum, bă, să nu râzi, frate. Umbra la perete. Hai să vedem, mergem mai departe cu reacția. Haideți, toți mâinile în față și băgați 10 genoflexiuni.
Oh, nu. Bă, dar eu nu mai pot ține beșina mult. Gata! Și! 1, 2, Oh, mai bun. 3... Ce-a fost asta? Ce-a fost asta? Cine s-a beșit? Bă, n-ai cum, mă, n-ai cum, frate, n-ai cum. Dar după atâta râs, frate, eu nu mai vreau să râd. Că după râs vine plâns, morții mătii, chiar nu-mi doresc după râs să vină plâns. Tu, bărbiță! Eu? Nu. Dar cine? Nu știu. Poate doamna doctor. Bă! Și doi ciocomare! Bă, când îți fut una peste gura aia... Domnul militar, dar nu merge, bă, dar poate bota apa din borcan, mă, e cam musculată. Ce-ai făcut? Uite pula ta! Este pula sculată că a vărsat toată apa din borcan. Ce? Ce-ai făcut așa amară, grijoră? Parcă mi jignească s-a făcut. Bă, tu ești handicapat? Bă, din apa aia s-a băgat toată lumea pula, bă! A băut frânte dracului, ce scârbos! A băut din cana aia care a băgat-o pe pulă, morții Asta e mă. din astăzi. Din cauza tensiunilor dintre NATO și Rusia, toate planurile s-au modificat. Așa că acum mergeți acasă, luați-vă rămas bun de la familie și prieteni, pentru că mâine la ora 7 fix, vă prezentați din nou aici. Va veni un autobuz care vă va duce pentru pregătiri la baza militară. Bă, câtă Felicitări tare! găinilor, mergeți în armată. Ce? Ai? Băi, n-ai cum, mă. N-ai cum, bă, n-ai cum să